Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are universul să-ți transmită în acest moment, când tu ai intrat pe acest videoclip. Bineînțeles, dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici, cu siguranță, un mesaj pentru tine. Hai să vedem așadar, din punct de vedere personal, profesional, financiar, adică bani, muncă, dar și surpriză. Să vedem în primul rând personal ce se întâmplă. Ok. Foarte interesant. La baza pachetului avem un 10 de cupe, regele de spade, regele de bâte. Da, parcă cineva aici s-a transformat într-o persoană rece, detașată. Văd aici doi bărbați, da? Unul care are inima frântă, celălalt care se gândește foarte mult la ideea de familie, la ideea de casă, de stabilitate. Văd aici că parcă cineva are niște planuri privind casa, familia, privind viața privată. Însă văd că în acest moment cineva are un anumit ideal în minte la care nu are de gând să renunțe. Asta e clar, da? Poate tu ești într-o perioadă în care ai niște planuri, ai niște strategii acolo în minte pentru a îți atinge un anumit obiectiv. În primul rând avem aici un 6 de bâte, semn că în trecutul apropiat sau poate în acest moment ai parte de o bucurie mică, de o victorie, ceva drăguț aici se întâmplă. Poate să însemne, atenție, pentru unii dintre voi, și un moment în care vă gândiți serios să vă oficializați o relație sau să ieșiți undeva în public. Poate a fost recent o ieșire undeva cu prietenii. Poate, știu eu, este un moment de recunoaștere într-o relație sau ai avut parte sau ai parte de o bucurie mică privind o persoană dragă sufletului tău. Și ce urmează este pajul de monede. Bun, văd aici o legătură cu o persoană mai tânără, poate să fie o persoană care studiază, cineva care este foarte concentrat pe sfera materială, dar văd clar și o persoană aici care vrea să înceapă ceva nou. Da? Cineva te studiază sau cineva poate vrea să se apropie de tine. Este o persoană poate puțin temătoare, cineva care într-un fel se simte puțin inferior, da, acestui succes, acestei bucurii. Parcă cineva care a fost abandonat, care n-a făcut parte din bucuria asta. Hai să vedem ce e cu 6 de bâte. Nebunul, foarte interesant. Aici cineva se pare că a avut curajul să comunice. Mai văd aici o persoană cunoscută care poate te-a contactat, ți-a dat un mesaj. E ca și cum aici cineva s-a săturat să aștepte, cineva s-a săturat să fie respins, cineva s-a săturat să fie plictisit, obosit. Mai vreau o carte. Moartea, deci e clar aici, o legătură cu zodia Scorpion, dar unii parcă treceți printr-un moment de schimbare. Este o schimbare destul de mare din punct de vedere personal. Poate este pentru unii, atenție, doar la nivel emoțional. Da? E ca și cum ai trecut într-o altă etapă a vieții tale sau o relație a trecut printr-o altă etapă. Pajul de monede avem aici, clarificat cu 3 de cupe. Deci aici urmează o mică petrecere, o mică bucurie pe care o vei avea. Poate te întâlnești cu niște persoane dragi ție, te bucuri de viață, te bucuri de ceea ce ai în jurul tău. 7 de bâte. Da? Văd aici că și parcă cineva are curajul să vină către tine, cineva parcă are curajul să-ți spună hai să ne vedem, hai să discutăm. Însă ce văd aici este o mică bucurie în legătură cu o persoană căreia îi place așa să guste viața. Poate te întâlnești cu o persoană dragă ție sau primești o veste bună. Steaua, o legătură cu un vărsător. Deci aici poate să fie o veste care apare pe zona de online. Adică un mesaj, un apel telefonic, ceva care se petrece. Hai să vedem
Uite, mai vreau o carte, da? Din tarotul meu. Să vedem ce se întâmplă aici. Este ca o noutate plăcută care apare. Poate e o persoană nouă care vrea să se apropie de tine. Deci, poate să fie aici o persoană care riscă. Este o persoană, poate uite, de la drum lung, care îți dă o veste bună. Hai să vedem în continuare. Avem Cavalerul de Cupe și Roata Destinului. Wow! Aici se pare că cineva îți face o invitație. Poate ești într-un moment în care împreună cu partenerul vrei să cumperi ceva, aștepți un cadou, aștepți o sumă de bani, dar mai văd aici și un drum pe care îl faci către un loc drag sufletului tău. Poate să fie un drum în interes financiar pentru unii dintre voi, dar pentru alții poate să fie și că iubirea asta apare pe la muncă, da? Cineva îți face ochi dulci sau ceva de genul acesta. Roata Destinului zice clar despre o schimbare destul de mare care se petrece. Este o schimbare benefică pentru tine. Este un noroc. Dar hai să vedem Cavalerul de Cupe ce spune. 4 de monede. Da. Aici văd o persoană foarte sigură pe ea, poate este o persoană puțin zgârcită sau cineva care este foarte înrădăcinat în propriile convingeri. Interesant, pentru că de regulă cavalerul ăsta de cupe nu prea ai niciun să ai încredere în el. El e mai mult așa pe emoții, dar având 4 ăsta de monede, eu cred că este o persoană foarte sigură pe ea sau o persoană ușor încăpățânată, mai poate să fie. Uite, cineva care se simte atras de tine, este o persoană pasională. Mai vreau o carte. 7 de spade. Aici mai poate să fie și faptul că cineva se încăpățânează neapărat să meargă pe un anumit drum, din punct de vedere financiar, din punct de vedere profesional. Da? Cineva care încearcă să se apropie de tine. Roata Destinului spune despre 4 de bâte. Deci aici, clar, tu vei avea parte de un succes, de o bucurie, o veste bună legată de bani sau o veste bună legată de muncă, mai poate să fie. Și uite, avem și soarele, deci este clar o bucurie foarte, foarte mare. Un succes, mai poate să însemne. Hai să vedem încă o carte. Lumea și Regele de Bâte, foarte interesant. Aici poți avea și o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător, dar ce se vede foarte clar aici este faptul că tu vei avea parte de o bucurie foarte mare, de o victorie. Ceva se eliberează, ceva se rezolvă. Parcă era ceva blocat și acum gata, se rezolvă povestea. Pentru unii dintre voi e ca și cum apare cineva, fie fost coleg de muncă, fie împreună cu partenerul vostru încercați să faceți ceva. Pentru că aici văd o veste extraordinar de pozitivă. Hai să vedem încă o carte. Poate e un prieten care te ajută sau un coleg. Proces și judecată avem aici, adică o hotărâre care se ia. O hotărâre care se ia și mai avem aici și o veste onorabilă. Da? Foarte interesant. Deci tu aici primești o veste extraordinar de bună, poate este o veste de la un șef, de la o instituție publică, este ceva important pentru tine care pur și simplu face ca lucrurile să funcționeze într-o anumită direcție. Pentru că da, pentru unii poate să fie și un oarecare blocaj aici. Hai să vedem surpriza. Surpriza ține de Turnul și Regina de Bâte. Opa, bun. O legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Este vorba despre un eveniment total neașteptat, legat de o rivală, poate la muncă sau în viața privată. Un eveniment total neașteptat privind o persoană din zodie de foc sau este vorba despre
o surpriză foarte mare legată de o femeie foarte dragă sufletului tău. Este o persoană căreia îi place mereu să fie în centrul atenției. Este o persoană energică, plină de viață. Am vrut să văd turnul, ce vrea să zică, 3 de spade. Deci cineva aici care are inima frântă. Cineva care suferă puterea, da? Și este o persoană luptătoare. O legătură cu zodia leu. Poate este un lider sau o femeie care conduce. Parcă afli un adevăr. Asta e surpriza. Mai vreau o carte. Regina de monede. O legătură și cu o zodie de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Dragilor, surpriza aici poate să țină pentru unii și de bani. Da? Sau de o persoană căreia îi place așa să aibă grijă de ceilalți. Și să vedem regina de bâte. Ce-i cu ea? 2 de monede. Bun. Deci cineva care jonglează în 2 direcții. 2 situații, 2 locuri de muncă, 2 relații. Opt de spade. Surpriza aici poate să țină fie de un secret pe care îl afli în legătură cu femeia asta, fie este vorba despre cineva care pur și simplu vrea să se elibereze neapărat dintr-o situație. Dar mi-a apărut împăratul și cu magicianul și cu 3 de monede. Pentru unii, atenție puțin la un personaj din jurul vostru căruia îi place mult să dețină controlul, poate cineva care a cam mințit, a cam trădat și acum se află adevărul, cum s-ar zice. Mai vreau o carte. Judecata și justiția. Da, deci se face dreptate divină aici. Se face dreptate divină. Hai să vedem ce zice și oracolul meu. Niște vești pe care le afli, poate în legătură cu o problemă de sănătate a cuiva. Sau niște vești legate de o supărare a cuiva. Mai vreau un mesaj. Și ce e cu veștile astea? Fie o legătură cu zona sănătății, fie o legătură cu o persoană tristă. Ia uite, cineva care e înlăcrimat aici dintr-o casă străină. Cineva care are niște probleme într-o casă străină, într-o casă mare. Sau este o veste de la o instituție publică, mai poate să fie. Deși e cam ciudat. Aici să știi că este ceva ce tu îți dorești, doar că va isca anumite intrigi între femei. O oarecare agitație. Hai să vedem și oracolul ăsta ce zice. A ieșit elementul de apă, deci surpriza este un moment extraordinar de emoționant. Poate este un moment în care e ca o explozie de emoții, gen cineva spune adevărul deodată. Mai exact. Da. Da, deci este vorba despre niște discuții aici pe care le vei avea cu cineva, poate niște mesaje, apeluri telefonice, care, nu știu, fie vin la o vreme de seară, fie sunt niște vești care te lasă așa destul de surprins. Poate au legătură cu banii, uite, a ieșit elementul pământ, cu banii, cu sănătatea. Cu munca. Venus, dar e ceva legat și de iubire, să știți. E ceva legat și de iubire sau de o persoană foarte dragă. Deci iubire și bani. Pluto, deci transformare. Am întrebat ce e cu Venus și mi-a ieșit Pluto. Deci e clar aici o transformare, da, sau un sfârșit legat de dragoste, legat poate și de bani. Doar că dacă e de bani e ca și cum se ia ceva și se dă altceva în plus.
Dar, uite, ieșind iarăși semnul leului, soarele, eu cred, soarele și cu luna și cu scorpionul, eu cred că e vorba de niște secrete legate de o relație de cuplu în unele cazuri. Da? Și aici o să rămâneți surprinși de lucrurile pe care le aflați. Hai să vedem îngerii romantici ce zic cu situația asta, ce trebuie să știți. Și că există o dragoste adevărată aici, doar că sunt niște diferențe între voi, de religie, de principii de viață. Și sfatul este să ierți și să înveți, să faci pace cu trecutul, să înveți din acele experiențe și să le lași în urmă. E ca și cum trecutul bate la ușă aici. Și îngerii zic să te detașezi. E o situație în privința căreia ai stat și ai așteptat. Din nou, surpriză, mesaj, poate ai primit deja un mesaj și nu l-ai deschis. Pace, liniște și stabilitate. Deci aici tu primești o veste, da, poate și de împăcare, da? Vestea asta poate e destul de surprinzătoare, doar că îți clarifică foarte multe lucruri. Da? Foarte multe lucruri. Un sfârșit și un nou început mai avem aici. Poate este o veste legată de familia ta. Deci, din nou, noutăți, mesaje care țin de o luptă de supraviețuire. Tare interesant. Și de un dușman. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile, iar dacă doriți o analiză cu mai multe detalii, vă invit cu drag și la partea bonus, vă invit cu drag și pe aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android, și dacă vreți citiri pe zodii, mă găsiți pe celălalt canal de YouTube, acolo aveți previziuni zilnice pentru fiecare săptămână, pentru fiecare lună, vă aștept cu drag acolo, vă îmbrățișez și ce să vă zic, vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și da, vă reamintesc și de aplicația care îmi poartă numele. Este absolut gratuită utilizarea ei și oricând aveți nevoie de o ghidare, mă găsiți cu drag acolo. Vă îmbrățișez cu drag, o zi sau o seară cât mai frumoasă vă doresc.